Așa, dudule! Dudule! Dă-mi, mă! Dudule! Dudu, îl face mustar! Îl face mustar! Violată. Ia, să mai frumos. Ce-a mai făcut vedeta noastră? Multe! Ia, poate dă și un slem. Ține o leacă, ține o leacă. Filmează tu o leacă. Hai să-l luăm pe frei. Dă camera înapoi. Dă-mă camera. Ce? Ah. Hai să facem niște bani. Hai la una, mi-a dat unul. Ia. Ai atins-o la mingea să meci? Da, de ca Sara. Îi bate că să joc de el, de-l face muci. E deja. Mangă. Care s-a uitat pe aseară la Big Mama. Eu, dar am mai văzut 2-3 ori. Ai văzut când lătra la Pacio la Rachiu? Știi? Bagă-mă camera să stea. Uite joacă un pe extremul. Eu știu. Apropo. Băi, vagabond! Bravo, unde bagă, băi! Ăla e obiectivul meu. Ai pe YouTube? Nu are șarpe. Bani eu pe YouTube să mă. Nou star al NBA. Nou star NBA al României. Păi să mă așa. Bă, mai îmi face să râcă mișc camera. Îl bagă la echipa națională pe staff. Mai îmi face mă să râd că mișc camera. Pardon. Adică nu pardon. Mama, a prins mingea, dar n-a dat cu ei. Dau bani, că am învățat. Băi, ești din cadru. Bravo. Ești dracu din cadru, bă. Strici vedeta României. Sarga, sarga. Măcar nu mai mor și eu prost acum. La când uite așa se distrugă și tot. La eu un cam bine. Bă, coi, și cât am scoală eu. Toată lumea de ce-am. Dar bă, nu ca la României. Dați-mă mă din Păstarul NBA. L-ai văzut?
Cu cameramanul nu dai noroc că ai. Cameramanul scapă camera. Bă, ăla la ce echipă e Lebron? Ăla e la dracu pelvet. Mai relax de la va. Care mă pe aici? Încă mai filmez. Mi-l trimiți și nouă. Ești, bă. Bă, tu știi? Bravo, mă, că l-ai învățat să facă da. Plecă-mă de aici! Unde mă starul? Bagă-l pe YouTube, că Dudule, date că nu vă starul NBA. Nu vă starul NBA al României. problema că te spui că mai tot. A filmat acolo, ai filmat Da. la echipa națională. Nu, eu șarpe. Mamă, te dădea. În prostie. Adele, filmează și tu. M-a plictisit. Doar filmez starul NBA. Filmează telefonul cui? Așa sunteți, mă? Nu, stai mă. Asta e lui Eva? Eva! Nu mai bine să facă poze cu altă să nu se de la Ia uite-l. Că ți-o-i dă-te. Anca, ești din cadru. Hai mă, las. Încă nu 6 minute. Ia sună bă la Pro TV, băi. Cel mai prost om din lume. Știi să Mureșan 2. Și-a dat banii. Da, mă, banii, au stat de ca pentru rost. Tibi. Ăsta. Da, ăla. Tu dai banii, ha, mă? De când? Nu dă pai. Sau eu, că de-abia am început să dau. Ah, credeam că-l dă către mine. Așa. Hai. Asta e bună. Ia uite, la domnul nenorocit. 2 pe 1. Stați bă la rând, că nu voia nimeni. Hai. Ah, era Am prins asta. Era să